gloanțe? Și gloanțe de 7, da. A, l-am luat eu gloanțele, ți le dau. De-aia le-și lasă, ca să ți le dau. Băia, se bat între ei, ar trebui să... Uite acolo. Puneți gloanțele. Aici. E și la casa asta. Poți să-ți dai heal? Da. 7 live, noi suntem 4. Unul acolo, unde-i marcul meu. Până unde e marcul meu aici. Și unul în Ok. casă. Îl văd pe ăla de la blue. Pușează zona, bă. Hai, pușem casa. E un DBS. A dat sticky! Două a dat. Vezi că e acum în poșă. Dai, dai. Nice. Oh, What? What the fuck? Era black zone acolo. Și n-a văzut nimeni. Și ei au câștigat instant jocul, gen. Am ăla fost care pe a mai locul rămas. 2, da, am fost pe locul 2. Gen, ăla pur și simplu a câștigat jocul, echipa care a mai rămas la un moment dat. Wow. What the fuck? Mamă, și a venit racheta aia fix unde eram tot, oaie. Pur și simplu puteam să-i Racheta lăsăm. fix pe mine. Puteam să-i lăsăm pe ăștia cu aia și să plecăm și... Oh my god. Da. What the fuck was that?